Bun venit la un nou vlog! Suntem în plin sezon de toamnă și ne apropiem cu pași repezi către ieșirea pomilor din vegetație, motiv pentru care astăzi o să discutăm puțin despre lucrările ce trebuie să le realizăm noi în livezile noastre, precum și despre tratamentele fitosanitare ce trebuie să fie efectuate în repaus vegetativ, astfel încât să vă faceți dumneavoastră o idee despre ceea ce trebuie să aveți în vedere pentru perioada următoare în ceea ce privește pomii fructiferi. Ca și primă lucrare din toamna asupra pomilor fructifere, amintim recoltarea fructelor sau terminarea culesului de fructe. Fie că vorbim despre fructele sănătoase, fie că vorbim despre cele afectate, ele trebuie îndepărtate din pom, deoarece sunt o sursă de întreținere a infestării cu boli și dăunători. Nu este de asemenea indicat să lăsăm fructele coapte în pom, deoarece ele consumă din substanțele nutritive de care pomul va avea nevoie în perioada de repaus vegetativ. Eliminarea frunzelor și fructelor căzute este indicată deoarece în felul acesta putem să distrugem orice sursă de infestare cu agenți patogeni și cu dăunători, motiv pentru care ne va fi mult mai ușor cu tratamentele în anul ce urmează. Nu o să ne mai chinuim atât de mult să combatem anumite boli și dăunători. Săpatul pomilor este o altă lucrare ce trebuie avută în vedere în perioada aceasta, deoarece prin intermediul ei putem realiza o combatere, să spunem, ecologică a anumitor dăunători, ca de exemplu cotarul brun, care este un dăunător specific prunului. Săpăturile se vor face de jur împrejurul pomilor la o adâncime de 15 cm și afânăm și în felul acesta solul. Tot în perioada asta este o perioadă propice pentru plantarea de noi pomi. Dacă nu aveți timp în perioada asta, puteți să faceți foarte, foarte ușor plantarea la primăvară. Stropirea pomilor este una dintre cele mai importante lucrări pe care noi trebuie să le facem în momentul în care pomul intră în repaus vegetativ, deoarece este esențială pentru protecția copacilor pe perioadă rece. Efectuarea tratamentelor fitosanitare se face numai în repaus vegetativ și implică aplicarea de produse pe bază de cupru și ulei horticol, dedicate dezinfecției scoarței de anumiți agenți patogeni sau de dăunători care ar putea ierna pe crăpăturile din scoarța pomilor. Ca și produse pe bază de cupru pentru tratamentele de iarnă, eu personal lucrez cu 3 produse, cu produsul alcupral, produsul CEMP și cu vestita zeamă bordeleză. Dumneavoastră puteți să folosiți orice alt produs ce conține cupru sau sulfat de cupru. Denumirea comercială este prea puțin importantă. Ideea e să faceți tratamentul și pentru asta vă trebuie un produs cu substanță activă pe bază de cupru sau sulfat de cupru. În ceea ce privește partea de ulei horticol și insecticid, avem la dispoziție atât uleiuri parafinice simple, cum ar fi produsul Rovipron Top, sau pachetele tehnologice pe care anumite firme le comercializează, printre care amintim produsul Mospilan Oil, deja cunoscut pe piață, și este format din adjuvantul Oil și insecticidul Mospilan. Mai avem aici un pachet tehnologic de la firma Solarex, care conține adjuvantul Midos Oil și insecticidul Zebra. Și în ultimul rând, firma Agri ne pune la dispoziție un pachet care conține atât produsul pe bază de cupru, cupferolul, cât și partea de ulei horticol, formată din Estui Oil, care este adjuvantul, și Mospilan, care este insecticidul. Am adus în discuție tratamentul pomilor fructiferi, doar că
Aceste tratamente se pot folosi și la arbuștii fructiferi, de exemplu la mur, smeuri, coacăz, la vița de vie și la trandafiri. În momentul efectuării tratamentelor fitosanitare trebuie să ținem cont și de temperatura de afară. Aceasta trebuie să fie peste 5 grade Celsius și să nu plouă cel puțin 6 ore. Un alt aspect deloc de neglijat este compatibilitatea produselor. Părerile sunt împărțite aici, motiv pentru care, pentru a evita orice situație neplăcută în ceea ce privește compatibilitatea produselor, eu personal le recomand ca acestea să se aplice separat. Produsul pe bază de cupru se aplică în primă fază, iar după 7-14 zile se poate aplica uleiul insecticid. Cam atât pentru astăzi. Sperăm ca informațiile să vă fie de folos. Vă mulțumim frumos că ne urmăriți. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube pentru a fi la curent cu toate noutățile apărute. Pe data viitoare!